Toată slava, cinstea și gloria să fie adusă Domnului nostru Iisus Hristos și Tatălui Domnului nostru Iisus Hristos, Mântuitorul nostru. Amin. Haideți să deschidem Sfânta Scriptură împreună și vom citi câteva versete din 2 Petru. Vom citi de la capitolul 3, de la versetul 9 la 14. Pagina Sfânta Scriptură 1198. 2 Petru, capitolul 3, de la versetul 9 înainte, care spune așa: Domnul nu întârzie în împlinirea făgăduinței Lui, cum cred unii, ci are o îndelungă răbdare pentru cei ce doresc ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Ziua Domnului însă va veni ca un hoț. În ziua aceea, cerurile vor trece cu troznet, trupurile cerești se vor topi de marea căldură și pământul, cu tot ce este pe el, va arde. Deci, fiindcă toate aceste lucruri au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi? Ar trebui să fim noi, printr-o purtare sfântă și evlavioasă, așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu, în care cerurile aprinse vor pieri și trupurile cerești se vor topi de căldura focului. Dar noi, după făgăduința Lui, așteptăm cerul noi și un pământ nou, în care va locui neprihănirea. De aceea, preiubiților, fiindcă așteptați aceste lucruri, siliți-vă să fiți găsiți înaintea Lui, fără prihană, fără vină și în pace. Amin. Vreau să ocupați locurile. Uitați, la noi suntem un pic cam obosiți, după câteva ore bune de condus, sculați de dimineață de pe la ora 5, dar cu Dumnezeu vom merge, spun dreptul meu, vom merge înainte. M-am uitat în timp ce a cântat peste dumneavoastră. Am văzut fețe cunoscute, cu care am mai mers și prin colindă, și fețe noi. Mă rog ca Dumnezeu să vă binecuvinteze. Și să facă ca locurile acestea să fie pline, să nu fie biserica aceasta să fie neîncăpătoare. În dimineața aceasta, ca ajutorul Domnului, nu știu cât o să stăm. Că timpul vă că cam aproape s-a expirat. Și dacă ne uităm bine cam ce s-a făcut, putem să spunem de ajuns. La 12 jumate, normal. Da? Tot Dumnezeu să fie binecuvântat. De aceea, în dimineața aceasta, aș vrea să vă salut. Nu știu care nu mă cunoaște, sunt cumnatul lui Ruben. Soția mea, Ionica, este sora lui Ruben. Am venit împreună cu cumnat, cumnată, cu frate de-al cumnat, cu frați dragi din biserică. Frații care v-au slujit în această dimineață, ora de rugăciune, sunt tineri în credință. Au 3 ani de când s-au întors la Dumnezeu și Dumnezeu lucrează și prin ei. Vin într-o biserică baptistă. Am slujit câțiva ani buni în biserica împreună cu fratele Ionuț în biserica aceea. Printr-o conjunctură nefavorabilă, neplăcută, am ajuns în biserica penticostală din Slatina, Timiș. Și Dumnezeu a hotărât ca după aproape un an de zile să ajung în Karlsruhe, Germania, tot într-o biserică penticostală. De aceea, în această dimineață vă predic un baptist penticostal, bapticostal. Nu vreau să vă vorbesc eu, ci vreau să vorbească Duhul lui Dumnezeu. De aceea vă binecuvântăm în numele lui Dumnezeu împreună grupul care am venit. Și nu numai atât, am vrea să aducem și salutul Bisericii Eclesia din Karlsruhe, pe care îl găsiți în Mica, capitolul 4, versetul 5, pagina Sfântă Scriptură 897, care spune astfel: Pe când toate popoarele fiecare în numele Dumnezeului său, noi umblăm în numele Domnului Dumnezeului nostru, totdeauna și în veci de veci. Amin. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Amin. Vreau să ne apropiem și de Cuvântul lui Dumnezeu și ne rugăm ca Dumnezeu să lucreze. Știu că este zi de sărbătoare, este ziua de Florin. Și ar fi trebuit să vorbim despre intrarea Domnului în Ierusalim. Acum, în fiecare an s-a vorbit de lucrul acesta. Și știți, dar cel mai important lucru nu este că a intrat Domnul în Ierusalim. Cel mai important lucru este că a intrat Domnul în inimile noastre. Amin. Acesta este cel mai important lucru. Și dorim ca să rămână în locul acela. Dar pentru că am văzut că toate lucrurile și dacă mă urmăriți așa acum
este la modă Facebook-ul ăsta și nu de acum, ci mai de mult, așa? Toată lumea se mai uită pe Facebook. Și am văzut că mai mulți păstori au început să vorbească de sfârșitul lumii. Și atunci am venit în gând textul acesta pe care l-am citit. Este un text care m-a venit un pic mai de mult în gând și am zis să lucrez un pic asupra lui, să mă uit așa un pic mai în detaliu și dacă Domnul ne ajută să împărtășim lucrul acesta în după-amiaza aceasta. Împreună am vrea să facem lucrul acesta. Și am citit lucrul acesta căci Dumnezeu nu întârzie împlinirea făgăduinței Lui. Și n-a întârziat Dumnezeu în nici una din lucrările sale. Când Dumnezeu a vorbit cu Noe și a spus Noe, fă o corabie, că va veni potopul. Știți că pe vremea aceea nu era ploaie, nu? Și să mirau, deci face omul acesta, construiește o corabie în vârf de munte, pe muntele Arat, să construiești o corabie. Și asta e nebun, cum nu se poate. Și a venit potopul. Dacă Dumnezeu a zis că va veni, a venit. A fost profeție că va veni Mântuitorul nostru, Domnul Iisus Hristos. A venit? A venit și mulțumim Domnului Iisus Hristos că a făcut lucrul acesta. De ce a făcut lucrul acesta? Știți că fiecare dintre noi care suntem aici n-aveam niciun drept la Împărăția lui Dumnezeu pentru că eram socotiți neamuri. Dar Domnul Iisus Hristos a venit și a făcut lucrul acesta, a rupt perdeaua în înăuntru templului ca să avem acces și noi la Dumnezeu, la Creatorul nostru. Și lucrul acesta, spune cuvântul Lui Dumnezeu, toate pe care le-a spus Domnul Dumnezeu se vor împlini. Nu cum cred unii care n-au încă nicio nădejde. Dar totuși spune cuvântul Dumnezeu, Dumnezeu are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca niciunul să nu piară. Și Dumnezeu iubește, zici Ioan 3:16, nu fie vorbește, Dumnezeu iubește toată lumea, nu? Pentru că a dat pe singurul să fiu ca să piară pentru păcatele întregii omeniri. Nu numai pentru mine, nu numai pentru tine, ci întregi, fie că e african, fie că este din... Nici nu mai știu unde au zis Ruben, o țară pentru care vă rugați. Myanmar. N-am auzit până astăzi de el. Dumnezeu să lucreze. Și noi singura, sunt multe unde am văzut prigoniri în numele Lui Iisus Hristos. Suntem hărăziți să trăim în pace. Vom vorbi și despre lucrul acesta mai târziu. Nu știm că va fi. Dar că Dumnezeu ne dă har. Haideți să slujim pe Dumnezeu. Și spune că ziua Domnului însă va veni ca un hoț. Când toată lumea zice că va fi pace, pace și va veni o provedenie, vom vorbi și despre lucrul acesta un pic așa mai în detaliu. Dar să ne apropiem de ceea ce vrem noi. Și fiindcă toate lucrurile acestea au să se strice. Nu știu dacă ați urmărit, dacă mai țineți minte cei așa care sunteți mai așa mai vârstă, mai cu părul cărând, în anii 70 încoace. Erau cândva niște magnetofoane. Le mai știți, nu? Mai sunt? Colecție, nu? În România, dacă vă aduceți aminte, erau, nu știu, Londra mai este, telefon public, nu? Căsuțele alea așa frumoase. În România erau, dacă vă aduceți aminte, pe la poștă, pe afară, pe la magazine. Mai sunt? Nu mai sunt, au trecut. Tot lucrul a început să se cam strice. Credința în Domnul Iisus Hristos, ați băgat de seamă că a început să se strice? Încrederea în Dumnezeu, că Dumnezeu poate să mântuiască, că Dumnezeu poate să vindece. Ați văzut că a început să nu mai se strice. Și toate lucrurile în vreme din urmă se spune că se vor strica. Și atunci pune o întrebare Petru și spune așa. Deci fiindcă toate lucrurile acestea au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi? Ce fel de oameni ar trebui să fim noi? Acesta este titlul predicii în această dimineață. Ce fel de oameni ar trebui să fiu eu, ar trebui să fii dumneata? Pentru că știm cu toții, Domnul Iisus Hristos nu întârzi și va veni. Și toate semnele care ne spune că Dumnezeu nostru, Domnul Iisus Hristos, este nu aproape, foarte aproape. Acum 2000 de ani se spunea că este aproape. Gândiți-vă acum. Este foarte aproape. Și mai spune cuvântul Dumnezeu aici într-un verset. Așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu. Acum, unii dintre noi nu prea am vrea. Să fim sinceri, uitați-vă în inimile noastre, am vrea ca Dumnezeu să vină acum.
Domnul Iisus Hristos să se audă trâmbița acum. Păi eu mă uit în casa mea și văd că fata mea e nemântuită. Am un băiat care e căzut. Parcă n-aș vrea să vină. Parcă aș vrea să mi dea un timp de har, să se pocăiască și ei. N-aș vrea, este o cântare, că n-aș vrea să fiu în Împărăția lui Dumnezeu și să știu pe a mei afară. Să știu departe de Împărăția lui Dumnezeu și parcă n-aș vrea. Dar, într-un fel, aș vrea ca să plecăm de pe pământul acesta, să ajungem în Împărăția lui Dumnezeu. Să ajungem în locurile care le pregătim pentru aleșii săi. De aceea ne rugăm ca Dumnezeu să ne întărească. Dar voi, după făgăduința Lui, așteptăm ce? Cerul nou, pământ nou, Ierusalimul nou, care l-a pregătit Dumnezeu pentru copiii săi. Și atunci, ce fel de oameni ar trebui să fim noi? Și spune versetul 14, de aceea, preiubiților, fiindcă așteptați aceste lucruri, siliți-vă să fiți găsiți înaintea lui Dumnezeu, fără prihană, fără vină și în pace. Ne vom uita la aceste trei lucruri în scurte cuvinte și ne rugăm ca Dumnezeu să dea binecuvântarea sa peste cuvântul Său. Ați citit de multe ori cuvântul acesta în Biblie, neprihănit. Dar știți ce înseamnă? Fără păcat. Unde e păcatul? Nu, păcatul acesta, ești neprihănit. Care este păcatul? Dacă îl auzi pe cineva că a furat, Ruben, tu ești conducătorul bisericii, nu? Și auzi că un frate a furat, ce v-aș fi? Primul lucru, până la disciplină, nu? Nu exclus că ești băiat bun și îl iubești și vrei să-l remediezi, îl pui la disciplină, nu? Sau ai auzit că au curvit, sau mai știu ce păcat ăsta mare, imediat îi măsuri. Dar ce faci când în mintea lui gândește și urăște pe fratele său și n-are ochi să-l vadă? Dar nu se vede. E în mintea lui. Deci, fără prihană. Prihană este păcat la nivelul minții, pe care noi nu-l vedem. Mă uit la fratele, la sora și nu știu dacă mă iubește sau mă iurește. În fața ta zâmbește, dă mâna cu tine și când te-ai întors, eu nu să râd de știu lucrurile astea. Când s-a întors, nu mai știi ce zice de tine și ce face la adresa ta. Lucrurile acestea sunt să fie fără de niște păcate de ăștia mărunte, care nu le vezi. Sunt păcate înaintea lui Dumnezeu. Și m-am adus aminte de un om. Știți fiecare dintre noastre. Un om care spune Dumnezeu să laudă cu el și îi spune că este neprihănit. Nu? Dar știți unde s-a găsit lucrul acesta, neprihănirea lui? Spune că își aducea jertfe înaintea lui Dumnezeu, nu pentru el, pentru copiii lui. Și se gândea dacă cumva au păcătuit. De nu știa, au păcătuit, nu au păcătuit, dacă cumva. Aducea o jertfă înaintea lui Dumnezeu. Jertfa aceasta pentru păcatul nostru a fost plătită. Și sărbătorim azi intrarea Domnului Iisus Hristos, care s-a dus să plătească jertfa păcatului nostru. Dar, spune cuvântul lui Dumnezeu, și aici am rămas un pic nedumerit. Nu știam ce să fac și ce să zic. Când am văzut aceste cuvinte, și dacă deschideți cu mine împreună în Romani, capitolul 3, de la versetul 10, spune cuvântul lui Dumnezeu astfel. După cum este scris, nu este niciun om neprihănit. Nici unul măcar. Și se spune cuvânt despre Iov că era neprihănit, se spune despre Noe că era neprihănit, se spune despre, aduceți-mă aminte, de a fost ridicat la cer și n-a murit. Nu Ilie, un om neprihănit. Și spune cuvântul, spune Pavel în Romani că nu este niciunul neprihănit. Așa atunci cum intrăm în Împărăția lui Dumnezeu? Cum facem ca să intrăm în Împărăția lui Dumnezeu dacă nu este niciun om neprihănit pe pământul acesta? Recunoaștem astăzi că suntem păcătoși? Recunoaștem. Și neprihănirea aceasta, haideți să citim ca să nu rămânem așa cu ochii goi. Spune Romani, capitolul 1, versetul 17. Hai să citim de la versetul 16 ca să fie în legătură. Căci mie nu mi-e rușine de Evanghelia lui Hristos, spune Apostolul Pavel, fiindcă că ea este puterea lui Dumnezeu pentru mântuirea fiecăruia care crede în Domnul Iisus Hristos. Întâi a iudeului și apoi a noastră.
a lumii, a neamurilor, a grecului, deoarece în ea este descoperită o neprihănire pe care o dă cine? O putem câștiga cu banii noștri. O putem cumpăra. Mergem la loto, băgăm bilete. Am un coleg la lucru, tată, știi? Vrea să câștige la loto. Dar nu joacă. Nu bagă bilete. Câștigă vreodată? Niciodată. N-are cum. Nu este un lucru imposibil. Deci, neprihănirea aceasta pe care o dă Dumnezeu prin credință. Și când te gândești că a spus Domnul Iisus Hristos, oare la venirea mea, la revenirea mea pe pământ vom mai fi credință pe pământ? Atunci ce face cu neprihănire? Prin credință și pe care o duce la credință, după cum este scris, cel neprihănit va trăi cum? Prin credință. A trăi prin credință. Înseamnă că fără de credință ești mort. Era o biserică în Apocalipsa care spune căci vede că era prosperă, dar până la urmă cum era? Era moartă. De aceea, în vremurile acestea de pe urmă, ne trebuie un lucru ca să fim plăcuți lui Dumnezeu. O neprihănire trăită prin credință. Și ne rugăm ca Dumnezeu să dea putere lucrul acesta. Aduceți-vă aminte că la templu s-au suit doi oameni. Unul vameș și unul fariseu acolo, așa, care se bătea cu pumnul în pet și spunea că el face, el drege. El dă zăciuială chiar și din chimea, din mărar, din legumele pe care nu știu dacă le cultiva el până la urmă. Că el era un slujitor, nu? La templu și acolo lucra altcineva în pământul, nu? Dar el dădea zăciuială. Și până la urmă, cine s-a coborât de acolo? Iertat, neprihănit și curățit. Cel care s-a bătut cu pumnul în piept? Sau cel care a mărturisit înaintea lui Dumnezeu că sunt un om netrebnic? Un om care a îngreșit înaintea lui Dumnezeu. Și nici măcar spune că nici măcar n-avea putere, n-avea curajul să spună lucrurile acestea și să gândea în sine. Și spunea, să cheia înaintea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu, pentru că și-a mărturisit păcatul înaintea lui, l-a binecuvântat cu ce? Cu mântuire. De aceea ne rugăm ca Dumnezeu să întărească viața noastră și să ne dea putere pentru a face voia lui Dumnezeu și nu numai atâta lucrarea lui Dumnezeu. Dar, pentru că trebuie să avem o neprihănire trăită prin credință, în Romani, capitolul 5, cu versetul 1 spune așa. Deci, fiindcă suntem socotiți neprihăniți prin credință, avem ce? Pace cu Dumnezeu prin Domnul Iisus Hristos. Deci nu mai suntem vrăjmași ai crucii lui Hristos, ci suntem apropiați de Domnul Iisus Hristos prin pacea care dă Mântuitorul nostru Iisus Hristos. De aceea ne rugăm ca Dumnezeu să ne întărească și El să ne binecuvinteze cu o neprihănire care o primim prin credință și care o putem să o trăim prin credință. Doamne, ajută-ne! Aș vrea să ne trecem la punctul 2. Să trăiești fără vină. Să fii găsit fără vină înaintea lui Dumnezeu. Și acum te uiți în viața ta și spui, ce vină am eu? N-am făcut nimic. N-am spart casa nimănui, n-am furat pe nimeni, n-am batjocorit pe nimeni, n-am furat pe nimeni, n-am făcut lucruri înaintea lui Dumnezeu, ci eu îmi văd de casa mea, îmi văd de locul meu, îmi văd de slujba mea, îmi văd de credința mea și toate lucrurile acestea le faci cu drag, nu? Și atunci te întreb, dar ce vină am eu? Am eu vină? Dacă vă aduceți aminte, să mai aminte aici de cântări, și este o poezie care spune, o mai recitat și Florin Piersic odată am auzit-o, nu-i singur Iuda vinovat, de sângele ce se dă drum, nici mari preoți, nici Pilat, ci lumea întreagă prin păcat, și eu și tu. Asta e vina noastră. Vina pentru care a venit Domnul Iisus Hristos este păcatul nostru. Și chiar dacă n-ai făcut niciun păcat și ești un copil cum e în căruț copilașul nostru care a venit cu noi, prin simplu fapt că te-ai născut pe pământul acesta, să ești păcătos. În păcat
V-ați zămislit? Și pentru ca păcatul să fie iertat, a trebuit să vină Domnul Iisus Hristos. Să ia vina păcatului nostru. Aduceți-vă aminte, peste o săptămână vom sărbători învierea Domnului Iisus Hristos. Dar înainte cu 3 zile, în Vinerea Neagră, la cruce era Domnul Iisus Hristos. Și alături de El, 2 tâlhari. Unul la dreapta și unul la stânga. Și unul spune, dacă ești tu Hristosul, dacă la tine este puterea dumnezeiască, dă-te jos de pe cruce. Mântuiește-te pe tine și mântuiește-ne și pe noi. Și celălalt, ce spune? Nu te temi tu de Dumnezeu? Noi care suntem vinovați, noi care am făcut lucrul acesta, noi care suntem tâlharii, care am făcut lucrul, merităm soarta aceasta, dar El, care este un neprihănit, să merite soarta aceasta. Pentru că omul acela și-a recunoscut vina, ce îi spune Domnul Iisus Hristos? Azi. Adevărat îți spun că astăzi vei fi cu mine unde? În rai. Noi ce căutăm? Pământul sau raiul? Așteptăm ce? Un pământ nou, un cer nou, un Ierusalim nou, un templu nou făcut de mâna lui Dumnezeu. Mă gândeam la un lucru și n-am apucat să-l studiez. Poate eu l-ai studiat, Rubene, și îmi spui dacă este adevărat. Am auzit pe cineva făcând o afirmație și n-am apucat să verific afirmația. Nu vă amintesc așa, poate o cercetați și o să vedeți dacă este adevărată. În Luca, capitolul 7, Domnul nostru Iisus Hristos intră în casa unui om. Și intrând în casa omului acesta, spune că a intrat împreună cu câțiva ucenici de-a lui și stând de vorbă cu gazda, cu stăpânul, nu vă dau nume pentru că vreau să vă țin un pic în suspans. La un moment dat spune că a venit o femeie, s-a așternut la picioarele lui și a început să plângă. Și cu părul capului ei ștergea picioarele. Afirmația care am auzit este să spune că femeia acesta ar fi fost femeia cea prinsă în preacurvie. Nu sunt sigur. De-aia vă spun, cercetați, o cercetați și eu. Dar femeia aceasta, dacă facem o paralelă în păcatul acesta, se spune cuvântul Dumnezeu că fariseii, cărturarii au prins-o pe femeia aceasta în flagrant. Nu? Împreună ce săvârșea păcatul. În lege, dacă vă uitați așa în Levitic, spune acolo Moise căci dacă cumva este prins cineva, bărbatul și femeia, în lucrurile acestea, amândoi să fie luați, să fie scoși afară din cetate și omorâți cu pietre. De data aceasta vedem femeia, dar unde e bărbatul? Pe ce-o făcut singură? O preacurvit de una singură? Se presupune că ar fi fost cineva de rang înalt. Poate un fariseu, un levit, nu știu exact cine, dar se presupune. În schimb, femeia aceasta este scoasă afară și vine mulțimea cu pietre. Gata să împlinească legea. Și Domnul Iisus Hristos stă alături de ei și întreabă ce să facem. În lege este scris să o nimicim, să o ucidem cu pietre. Și după ce Domnul Iisus Hristos începe să scrie, unii spune că ar fi scris numele lor, unii spune că ar fi scris păcatele lor, spune cel care este fără de păcat, fără vină, să dea primul cu piatră. Și au început să arunce. Toți erau neprihăniți. Cât s-au aruncat cu piatră? Nimeni. De ce? Toți erau vinovați. Poate chiar și de păcatul acesta. Nu știu. Dar s-ar putea. Și rând pe rând au aruncat piatra și au plecat. Și la sfârșit Domnul Iisus Hristos o întreabă, unde sunt părâșii tăi? Nu te-au osândit? Nimeni, Doamne. Au plecat. Pentru că nu te-au osândit nici eu nu să te gândesc. Dar du-te și nu mai păcătui. Și se presupune că femeia aceasta ar fi cea care a venit să-i spere Domnul Iisus Hristos. De ce a făcut lucrul acesta? Pentru că a avut păcate multe, a fost vinovată de păcate multe. Și Domnul Iisus Hristos i le-a șters pe fiecare.
Dar un lucru pot să vă spun cert. Cine era femeia aceasta? Deschideți cu mine la Ioan capitolul 11 și veți vedea lucrul acesta. Capitolul 11. Hai să citim amândouă versete. Versetul 1 și versetul 2. Spune așa: un oarecare Lazar din Betania, satul Mariei și al Martei, sora și a Martei, sora ei era bolnavă. Maria era cea care a uns pe Domnul cu mir și a șters picioarele cu părul ei. Și Lazar, cel bolnav, era fratele ei. Știți cine era femeia aceasta? Marta spune că se frământa cu lucrurile, dar Maria și-a ales ceva. Partea cea bună. Doamne, ajută-ne ca să alegem și noi partea cea bună, care ne-a dăruit un dar, fără nicio plată. Să trăim în neprihănire prin credință, să ne ajute Dumnezeu să scăpăm de vina păcatului nostru. Chiar dacă nu este în inima noastră, știm că sângele Domnului Iisus Hristos poate să curățească. Amin. Și nu în ultimul rând, spune, să fim găsiți cum? În pace. Pacea aceasta, în zilele din urmă, spune că toți vor vorbi de ce? De pace și iară pace, nu? Haideți să ne uităm în cuvântul Lui Dumnezeu. 1 Tesaloniceni, capitolul 5, cu versetul 3. Pe cum spre partea asta altă, dar nu nimic, găsim imediat. Spune așa: când vor zice pace și liniște, atunci o prăpădenie nedeașteptată va veni peste ei, ca durerile nașterii are peste femeia însărcinată, și nu va fi niciun chip de scăpare. Despre cine zice lucrul acesta? Cine vorbește lucrurile acestea? Știți cine? Lumea de afară. Lumea, când va zice pace și liniștea va veni peste ei, nu va veni liniștea, ci o prăpădenie nedescrisă va veni peste oamenii acestea. În schimb, peste noi, spune dar, în versetul 4, dar voi, fraților, acum vorbește nouă, copiilor lui Dumnezeu, nu sunteți în întuneric. De ce? Pentru că ziua aceea, pentru ca ziua aceea să vină, să vă prindă ca un hoț. Voi toți sunteți fii ai cui? A luminii. Și lumina cine este? Domnul Iisus Hristos. Vorbește despre ei când va veni pace, când vor vorbi de pace. Și dacă ați urmărit ce vrea să facă Trump, pace în Ucraina. La început a vrut să facă, nu a fost în mandatul trecut, dacă ați urmărit, pace în Israel, să mute capitala de la Tel Aviv la Israel și a făcut-o. Și acum vrea să facă pace în Ucraina, să pune între ruși și Ucraina pace și să bagă nu numai aici, în multe războaie și multe conflicte. Trimite trupe și vrea să facă pace. Dar peste pacea lor va veni ce? O prăpădenie de nedescris. În schimb, îi mulțumim lui Dumnezeu că peste noi lucrurile acestea nu ne vor afecta. Chiar dacă material s-ar putea să ne afecteze, nu? Închide banca, care dintre dumneavoastră nu aveți bani în bancă? Cam toată lumea, nu? Părastul joacă, așa cum se spune la saltea, mai puțin, nu? Eu nu țineți banii ca să vezi. Se strică lucrurile. Spune cuvântul Lui Dumnezeu pe care l-am citit astăzi. În vremuri de urmă, toate au să se strice. Vor să scoată, am înțeles acum mai nou, să se scoată și se va întâmpla, nu? Moneda. Să nu mai fie monedă. Să fie tot virtual. Să te duci cu telefonul, să te duci mai un pic cu chipul și așa mai departe. Se împlinește Sfânta Scriptură. Nu putem să stăm în calea voinței lui Dumnezeu. Trebuie să se împlinească. Dar pacea aceasta, știți de unde vine? De unde vine pacea peste copiii lui Dumnezeu? De unde vine pacea peste fiecare dintre noi? Ioan, capitolul 14, versetul 27. Vă las pacea. Și nu numai că ne-o las. Și vă dau pacea. Și nu dau cum o dă lumea, peste care vă vine o păpădenie de nescris. Să nu vi se tulbere inima, nici
să nu se înspăimânte. De ce? Pentru că pacea aceasta vine de la Domnul Iisus Hristos. Știți când Domnul Iisus Hristos a stat pe cruce, în inima Lui era pace. Nu putea să spună, Tată, iartă-i pentru că nu știu ce fac, dacă în inima Lui nu era pace. Gândiți-vă la roadele Duhului Sfânt. Dacă ți-a cineva pacea, mai ai bucurie? Mai poți să ai bucurie când tu n-ai pace, ai ură în inima ta și vrei răzbunare? Mai ai bucurie? Mai ai. De aceea, în zilele acestea ne rugăm Dumnezeu să dea pacea sa peste copiii săi. În inimile noastre să fie pace chiar și peste ceia care sunt prigoniți și pentru care vă rugați. Să fie pace în inima lor. Pentru că spune că și Domnul Iisus Hristos, în vremurile acestea din urmă, ne va da putere. Chiar dacă va trebui să trecem prin prigoană, chiar dacă va trebui să fie carnea noastră ruptă de pe noi. Știți că în vremurile lui Nero, și sigur v-a spus Ruben despre lucrul acesta, când creștinii erau prigoniți de împăratul Nero, erau puși să ardă ca torțe, era carnea, pielea jupuită de pe ei și atâtea grozăvii. Știți că oamenii aceia aveau putere? De ce? Pentru că Duhul lui Dumnezeu, în vremea aceea, era peste ei. Pacea lui Iisus Hristos era în inima lor. Aduceți-vă aminte că erau niște tineri în Babilon și împăratul a făcut un chip imens, de vreo 16 metri și spunea, cine nu se închină la el, unde să fie? În cuptorul cu foc. Toată lumea pe burtă, închinați, 3 tineri în picioare. Mă, dar voi n-ați auzit. Mai punem o dată să sune trâmbița și culcați la pământ cu fața în fața chipului. Chipul acesta se spune că îl reprezenta direct pe împărat, pe Nebucanețar, dacă nu mă aduc aminte că era atunci. Tinerii tot în picioare. Bă, voi n-ați auzit? Și ce spune tinerii acestea? Împărate, chiar dacă nu ne vei băga acolo, dar chiar dacă Dumnezeu nu ne va scăpa, noi tot nu o să ne închinăm ție. I-a scăpat Dumnezeu. Nu scăpat. Dar în credința lor spuneau, chiar dacă ar trebui să ardem în cuptorul acela, noi nu o să ne închinăm ție. Și spune că oamenii aceia care i-au luat și au aruncat în cuptor, ce au pățit? Au ars, nu au ars. Și vreau să spun că meseria mea de bază este oțelare. Ruben știe, nu? Eram în oțelărie și lucram la cuptoare electrice. Oțelul se topește la 1630 de grade. Și stăteam în fața cuptorului, încălzeam până la 1700 ca să putem să facem niște reacții chimice acolo. Și nu ne ardeam. La 1700 de grade stătea la 1,5 metru de noi oțelul topit și nu ne ardeam. Ia gândiți-vă ce temperaturi erau în cuptoarele acelea de oamenii aceia ori. Și când se uită împăratul, sigur nu s-a uitat cum ne uitam noi, fiindcă aveam o ușă care se închidea și aveam un vizor, unde puteam să ne uităm să vedem dacă s-a topit sau nu s-a topit. Și atunci deschideam ușa ca să putem să lucrăm. Și s-a uitat de departe împăratul și a văzut că nu mai sunt 3. Și de data asta sunt 4. Păi da, bă, oameni buni, până am aruncat noi 3 oameni în cuptor, cum de sunt 4? Și unul dintre ei are chip de Dumnezeu. Știți cine era? Era Iisus Hristos. Nu era niciun înger, niciun serafim, ci era însuși Iisus Hristos. De aceea în dimineața aceasta, nu mai e dimineață, deja e după amiază, că a trecut de 12 și 20, dacă merge bine ceasul ăla. Este după amiază. Vreau să binecuvântăm pe Dumnezeu și să ne dea tărie și putere. Dacă în vremurile acestea, când toate lucrurile încep și nu încep, au început de mult să se strice. Și pune Apostolul Pavel întrebarea aceasta, ce fel de oameni ar trebui să fim noi în vremurile acestea de sfârșit de vreme, cum spunea Petrica Dragul. Doamne, dă-ne putere. Să trăim înaintea Ta în neprihănire care ne dai prin credință. Îți mulțumim că ne-ai absolvit de vina păcatului nostru.
Și te rugăm, Doamne, câte zile ne dai pe pământul acesta, ajută-ne să le trăim în pace. Și unii cu alții, și mai presus, cu Tine. Amin. Amin.